Am înoptat fix lângă Kirkjufell, care este una dintre priveliștile clasice din Islanda. Aseară, înainte de somn, a trebuit să ies totuși la ora 12 afară ca să văd unul dintre cele mai frumoase apusuri pe care le-am văzut în viața mea. Practic, apusul a durat în jur de o oră, iar cerul avea toate nuanțele de la roșu, la portocaliu, la galben, la mov. A fost ceva absolut incredibil. Astăzi mai stăm puțin lângă Kirkjufell și apoi mergem să vedem cascada Kirkjufell, care e o idee mai încolo. Am mers nici măcar un minut cu mașina de unde eram înainte și am ajuns la cascada Kirkjufell. De fapt e o cascadă în două trepte. Ținând cont că nu suntem pe drumul care înconjoară Islanda, care este foarte popular, nu vine foarte multă lume aici. Cu toate astea, cred că zona asta intră în top 10 view-uri din Islanda pentru mine, deși concurența este foarte mare. Noi o să mergem mai departe. Acum avem vreo 5 ore de mers cu mașina, vom merge până în Westfjords. Acolo ne așteaptă pufini. Să vedem sau să-i mâncăm. După Kirkjufell, drumul a devenit neasfaltat, o priveliște obișnuită de altfel pentru vestul Islandei. Oameni buni, nu puteam veni în Islanda fără să facem una din chestiile de bază de aici, și anume o baie într-o apă termală. Și anume asta. Baia termală Hellulag e publică, gratuită și se află în buza fiordului. It's actually quite nice. Good GoPro too. It's decent, yeah. I'm not getting out of here. Apa de aici are o temperatură plăcută de 36 de grade. Băile în apă termală sunt extrem de întipărite în cultura islandeză. La ei, sâmbăta se traduce prin laugardag, care mai înseamnă și ziua de baie. Ne-am continuat drumul prin sălbăticia islandeză, unde fiordurile se înșirau unul după altul în fața noastră. Remake. Pandemia. Meca. Închide ăla de la capăt. De la capăt. Cazarea noastră de azi, hotel Latrabjarg, se află aproape de capătul lumii. Oarecum la propriu, pentru că dincolo de noi se află doar Groenlanda, undeva în partea aia. Bine, nu se vede, dar e în partea aia. Acum e ora 21, mai sunt 3 ore până la apus, încă este foarte multă lumină, iar noi vom merge acum în căutarea pufinilor. Ei se află chiar la extremitatea fiordurilor vestice din Islanda și vom merge cu mașina până acolo. Pe drumul spre Pufini ne-a atras atenția o plajă uriașă. În sfârșit am ajuns la Latrabjarg, care este un fel de capăt al capătului Islandei. Este o stâncă mare unde mii și mii de păsări își fac cuibul. Printre speciile de păsări care se află pe aici sunt și pufinii. Hai să încercăm să găsim câțiva. Pufinii sunt o pasăre larg răspândită în nordul Pacificului și al Atlanticului. În total, populația lor numără cam 10 milioane.
Arată adorabil și, având aripile mici față de greutatea corpului, sunt nevoite să bată foarte repede din ele, de 300 de ori pe minut. Locul ăsta este absolut incredibil. Știu că în ziua de azi cuvântul incredibil se aruncă foarte ușor, dar e cu siguranță printre cele mai mișto experiențe, cele mai mișto seri pe care le-am avut până acum. Suntem la 1 metru de pufini. Nu se sperie de tine, poți să te apropii de ei, poți să le faci poze. E incredibil. Incredibil, ăsta este cuvântul. O să opresc vlogging-ul pentru ziua de astăzi. Vreau să petrec restul serii făcând poze pufinilor. Ne vedem mâine. În episodul următor din Islanda. Filmează? Nimic nu poate opri vlogul. Ne teleportăm într-o pictură. Ajung la valul miresei de Islanda.